Exemplu la superlativ. Apropierea de frontiera cu România aduce la sine, la rândul ei, și colaborarea transfrontalieră dintre comuna Zrenjanin cu orașele de peste graniță. Conform informațiilor primite de la Milan Radovanovici, președintele Camerei de Comerț Regională Zrenjanin, începând cu anul 2009, Uniunea Europeană a alocat peste 10 milioane de euro pentru colaborarea transfrontalieră româno-sârbă, privind propunerile și proiectele în cadrul programului IPA de cooperare transfrontalieră România-Serbia. Camera Economică Regională are o colaborare bogată cu camerele economice din România, mai precis cu cele din județele Timiș și Caraș-Severin. Colaborarea datează din anul 1995, când a fost semnat un protocol de colaborare cu Camera Economică din Timișoara, iar în urma noastră această colaborare a fost extinsă și la nivel de țară. Cred că din timp am recunoscut necesitatea prin care camerele economice sunt acele instituții care creează precondiții de colaborare strânsă întreprinzătorilor și subiecților economici. În cadrul colaborării transfrontaliere au fost realizate și diferite proiecte menite întreprinderilor mici și mijlocii. Am avut multe proiecte cu camerele de comerț din Timișoara și din Caraș-Severin, concret din Reșița, și chiar și unul cu Camera de Comerț din Arad, indiferent de faptul că ei nu sunt în zona eligibile pentru colaborarea transfrontalieră. Undeva 10-12 proiecte transfrontaliere am realizat împreună și acum în programul ăsta al nou, programul IPA de colaborare transfrontalieră, am hotărât să concurăm, să ne anunțăm la cel de-al doilea apel din programul ăsta IPA de colaborare transfrontalieră România-Serbia, prima dată ca partenerul lead. Împreună cu colegii de la Camera de Comerț din Caraș-Severin, am scris un proiect mic, un proiect pe măsura a treia, people to people sau oamenii cu oamenii, un proiect soft care prevede doar educație, întruniri și așa mai departe. Titlul proiectului este, în limba română, ar fi consolidarea capacităților întreprinderilor mici și mijlocii prin educație, prin formare, pentru a participa la licitații europene. Asta, în primul rând, se referă la întreprinderi și la antreprenori din zona Banatului Central. Adică, cu ajutorul partenerilor din România, facem o serie de educații ca să pregătim și organizațiile care oferă suport pentru agenții economici, dar și preagenții economici să fie pregătiți să participe și să concureze la licitațiile europene, ceea ce privește că, în primul rând, trebuie să cunoască procedurile, trebuie să cunoască așa numit pragul, o carte care exact define cum se pot accesa fondurile alea, adică cum se poate primi o lucrare ca un agent economic să o realizezi pentru un proiect sau în cadrul unui proiect transfrontalier sau, mă rog, european. La fel, a fost realizat și proiectul prin educare până la consolidarea capacităților întreprinderilor mici și mijlocii în Banatul Central cu tenderurile europene. În cadrul proiectului prin educare până la consolidarea capacităților întreprinderilor mici și mijlocii în Banatul Central la tenderurile europene, este încadrată și organizarea cursurilor pentru reprezentanții Camerei Economice și a organizațiilor în vederea sprijinirii afacerilor în regiune. La seminarul care a avut loc în perioada 17-28 iunie au luat parte 17 reprezentanți din 11 instituții și întreprinderi, având la rândul lor cursuri practice și teoretice, iar țelul a fost acordarea de ajutor firmelor de a înainta proiecte pentru aplicarea lor la fondurile europene. La fel, în cadrul proiectului, în luna septembrie, va fi organizat încă un seminar similar, unde vor fi încadrate în jur de 50 de întreprinderi mici și mijlocii autohtone, iar reprezentanții lor vor fi instruiți pentru completarea documentelor în vederea aplicării la fondurile europene.
Deocamdată, cu prietenii din România am implementat în jur de 10 proiecte comune din fondurile IPA. Am creat condiții ca întreprinzătorii în aproape toate domeniile de la noi să primească o șansă de colaborare cu cele din aceste 2 județe din România. La fel, prin colaborări concrete, și anume întâlniri, vizite, târguri, am inițiat ca și colegii de la Camerele de Comerț din Panceva și Chichinda să semneze un protocol de colaborare cu instituțiile din Timișoara și Reșița. Cu satisfacție pot să spun că împreună cu partenerii noștri din România realizăm și în continuare mai multe proiecte comune, iar schimbul marfar este la un nivel respectabil. După cum a precizat Radovanovici, până pe data de 30 iunie, în cadrul proiectului IPA de colaborare transfrontalieră Serbia-România, au fost depuse în jur de 200 de proiecte comune. Proiectele urmează să fie examinate și evaluate de către o comisie comună de evaluare, iar numărul mare de proiecte depuse confirmă interesul deosebit al potențialilor aplicanți din ambele țări cu privire la programul de cooperare IPA. Oportunitatea de a obține bani din fondurile culturale europene de la Comisia Europeană i-a determinat pe semnatarii protocolului internațional de colaborare să acționeze în comun în interesul reciproc.